ride or die. Mamă, pe marca ta, bine că n-a spălat motorul. Bă, nu pune pe cric! Nu-l pune pe cric! Dă-te, dă-te, du-te acolo, du-te acolo! Vezi, ușor! Hai! Așa. Nu dă mai bine motorul. Ți-l țineți? Mamă, ce-i pe aici? Stă, mă? Stai așa să găsim o crangă, stai așa un pic. Stai acolo un pic. Bun, gata. Hai. Hai! Mai vrei mai în spate? Spate, da. Oh. Gata, e ok. Mamă, Prechynoizilor! Все мои волки делают ау. Dai mai puțin gaz și dai cu ambreiajul. Все мои волки делают ау.